Salutare, prieteni! Vă salut de la Sardenia. Asta e 11-a mea zi și mai am încă 3 zile. Urmăriți-mă, stați cu mine alături. E greu, frate. Merg câte 100-120 de kilometri pe zi, 30 de kilograme. Am cu mine și tot necesarul. Dormă-ne pe malul mării. Foarte frumos. E greu, la deal, călduri. Foarte greu. Dar eu nu mă dau, eu sempre înainte. Avante, la vita e sempre avante. Și nu stați pe internet, nu stați și pierdeți timpul. Ocupați-vă cu sportul când aveți timp liber. Măcar câte un ceas de vreme pe zi. Altfel te simți. Altfel, frate. Ocupați-vă și țineți dietă. Mâncați sănătos. În viață. Pentru voi, prieteni, contează mult sănătatea. Dacă n-ai sănătate, cu banii nu faci nimic. Eu v-am pupat, vă salut, o zi bună vă doresc și nu stați în pat, ocupați-vă cu sport. Când aveți timp liber, ieșiți afară, ieșiți la aer liber, citiți o carte, nu stați, frate. Eu v-am pupat, o zi bună, mult sănătate vă doresc și curaj.